Materialul abordează aspecte legate de contribuția vlahilor la răspândirea bogomilismului în Balcani. Vlahii și slavii au avut cea mai mare contribuție la expansiunea bogomilismului. Vlahii balcanici au fost moștenitorii vorbitori de limbă romanică ai cetățenilor romani ai Imperiului Roman de Răsărit. Când slavii migranți au ocupat părți din Imperiul Roman de Răsărit, toți cetățenii vorbitori de limbă romanică au fost forțați să fugă în păduri și munți din cauza ferocității slavilor păgâni și au început activități pastorale. Vlahii au locuit în toate ținuturile balcanice încă din timpurile medievale timpurii. Primele slujbe bisericești ale vlahilor au fost în limba latină, dar mai târziu, în jurul secolului al X-lea, după creștinarea slavilor, limba s-a mutat în limba slavonă, în teritoriile controlate de slavi. Vlahii au fost inițial majoritatea locuitorilor din Balcani, dar mai târziu o mare parte a fost slavizată în timp și au început să vorbească limbi slave. Erezia pauliciană a început în Armenia, o provincie a Imperiului Roman de Răsărit, și s-a răspândit în Balcani, în special în Macedonia și în jurul rutelor comerciale romane. Macedonia este considerată leagănul bogomilismului. Adepții paulicianismului din Balcani au fost numiți și bogomili, masalieni, babuni, etc. Paulicianismul este o sectă creștină eretică dualistă, influențată puternic de maniheism, care face o distincție între Dumnezeul creator al cerului și al pământului și Dumnezeul creator al sufletelor, singurul care merită să fie adorat. Paulicienii și-au luat cel mai probabil numele de la apostolul Pavel, episcopul Samosatei. Crezul lor a devenit atât de răspândit pentru o scurtă durată de timp, au creat chiar și un stat independent cu capitala la Tefriche. Se considerau adevărații creștini, spre deosebire de romani care urmau doctrina oficială. Ei credeau că există doi zei, unul bun și unul rău. Cel bun era creatorul cerurilor și al sufletului, în timp ce cel rău era Satana, creatorul pământului, care domnește peste trup și lumea materială. În învățătura lor, paulicienii resping Vechiul Testament și pretind că nu a existat o întrupare a lui Hristos. Iisus Hristos a fost un înger care avea misiunea să mărturisească Evanghelia sa, pentru ca oamenii să creadă că El poate salva de la moarte. Mama sa reală este Ierusalimul ceresc. Ei nu au onorat crucea și au respins icoanele, Biblia lor fiind doar o parte din Noul Testament. Principala zonă a paulicianismului sau bogomilismului în Balcani a fost în Macedonia antică. Bogomilii și predicatorii lor care s-au răspândit în Occident au fost numiți în mod greșit bulgari, în loc de macedoneni, după numele de Tematei imperială. Temata au fost principalele diviziuni militare și administrative ale Imperiului Bizantin de la mijlocul secolului al VII-lea. Una dintre primele date despre paulicieni a venit în 970, când o mulțime de paulicieni armeni au fost aduși în Europa în timpul domniei lui Alexius Comnenus. Mii de paulicieni din zona Filipopolis au fost înrolați în armata imperială și s-au angajat împotriva normanzilor. Împăratul Alexius, nemulțumit de comportamentul paulicienilor în timpul războiului, le-a desființat unitățile. Ca urmare, paulicienii au început o rebeliune. Vlahii din împrejurimile Filipopolis și o armată de peceneghi au aderat la rebelii paulicieni. Conducătorul paulicienilor a fost Travlos, un fost curtean al lui Alexius.
Paulicienii și-au stabilit tabăra la Veliatova și în bătălia care a urmat, romanii au fost învinși în 1086. O nouă armată, condusă de Taticius, a reușit să-i facă pe peceneghi să se retragă la Paristrion. Fără ajutorul militar principal, paulicienii au fost mutați la Alexiopolis sau Neocastron și mulți dintre ei au fost convertiți la creștinism. Un vlah numit Ivanco a reușit să stabilească un teritoriu autonom în jurul Filipopolis la sfârșitul secolului al XII-lea. Inițial Ivanco a fost boierul curții vlahe a fraților Asan, conducătorii statului bulgar vlah. Împăratul Isac i-a dat comanda militară a Filipopolei, iar Ivanco a fost pentru o vreme apărătorul Imperiului Roman, dar în curând a devenit dușmanul Imperiului. Ivanco a capturat noi teritorii în jurul posesiunii sale de-a lungul drumului de la Filipopolis prin Smolena, ajungând la Mosinopolis și Xanteia. El a permis compatrioților vlahi din ținuturile nou cucerite să rămână pe pământurile lor. Mai târziu, sub dominația otomană, paulicienii rămași au trăit într-o zonă de lângă Filipopolis și mai la nord. În secolul al XVII-lea au fost convertiți la catolicism. Potrivit mai multor surse, principalele așezări bogomile se aflau în zona Macedoniei de astăzi. Majoritatea adepților bogomililor din Macedonia erau greci, vlahi, slavi, cumani romanizați și pecenegi. Un vlah numit Dobromir Crisus, cu o armată de 500 de vlahi, a reușit să stabilească un teren autonom de-a lungul văii râului Vardar și în zona Molen. În 1197, împăratul Alexius a asediat Prosec, fortăreața lui Crisus de lângă râul Vardar, dar nu a reușit să o cucerească. Mai târziu, în 1208, un alt valah numit Strez a revendicat posesiunile lui Crisus. Strez a fost ajutat de o armată de sârbi și a reușit să controleze toată Macedonia până la moartea sa. În cele ce urmează despre vlahii bogomili din ținuturile sârbe. Din Macedonia, bogomilismul a ajuns cu ușurință în ținuturile sârbe, unde vlahii și slavii au trăit împreună. Vlahii, a românii, au trăit în părțile sudice, iar alți vlahi, mai târziu numiți români, în părțile nordice, aproximativ în fosta Moesia, Dacia Mediterană și Dacia Ripensis. Între ei se aflau Torlax, un grup de vlahi bilingvi autohtoni, asimilați mai târziu de slavi sau turci. Există astăzi opinii că sârbii sunt vlahi asimilați. Se poate vorbi în această zonă despre vlahii care au evoluat în națiunea sârbă. Bogomilii erau numiți babuni în ținuturile sârbe, un nume legat de muntele Macedonean. O mulțime de documente conțin date despre vlahi bogomili în ținuturile sârbești. Conducătorii teritoriilor sârbe, cum ar fi Stefan Nemanja, au început și ei acțiuni dure pentru a distruge erezia pauliciană babun. Conducătorul ereticilor și adepții săi au fost executați sau exilați. Ce știm în zilele noastre despre vlahii bogomili din Herțegovina? Din Macedonia și Serbia, bogomilismul s-a răspândit în Bosnia, cu contribuția vlahilor. Majoritatea bogomililor din Bosnia erau vlahi, conform documentelor scrise și a numeroaselor necropole ale vlahilor, numite stecci de către slavi. În plus, majoritatea creștinilor ortodoxi din Bosnia erau aceiași vlahi. Atât de important a fost numărul vlahilor ortodoxilor bosniaci, încât câteva secole mai târziu,
Termenul vlah era încă folosit în Bosnia pentru a însemna creștin ortodox. Vlahii din Herțegovina erau bilingvi, vorbind o limbă neolatină, a română și sârbă. O parte dintre ei au trecut la bogomilism, dar mulți au rămas creștini ortodoxi. Majoritatea vlahilor care frecventau bisericile sârbești au primit nume sârbești, iar vorbind sârbă, mai târziu, în secolul al XIX-lea, au fost înregistrați ca bosniaci, sârbi sau croați. Papa Grigore al IX-lea a scris într-o scrisoare către regele Bela al IV-lea, datată 1234. Vlahii, deși sunt considerați creștini, au obiceiuri și ritualuri ostile numelui creștin. Istoricul Zef Mirdița a scris că sistemul de credință al vlahilor, bogat în elemente păgâne, s-a convertit mai întâi de la credința creștină, apoi la credința bogomilă și în cele din urmă la islam. Majoritatea necropolelor bogomile cu pietre funerare decorate au fost găsite în zone muntoase, unde vlahii își practicau activitățile transhumante. Vlahii din Herțegovina erau aromâni și imaginea lor cu fustanela lor tradițională este încă vizibilă pe unele pietre funerare. Ivan Bozici a scris despre moștenirea vlahilor, menționând că contemporanii au făcut o distincție clară între vlahi, morlahi și acei slavi a căror descendență nu a exclus amestecul vlahi. Otomanii au numit mai târziu vlahii cu un nume turcesc, Karavlax, însemnând vlahi de nord în opoziție cu vlahii din Grecia. Sfârșitul producției de pietre funerare decorate este legat de invazia otomană și de convertirea vlahilor bogomili la islam. Vlahii, morlahii, au fost principalii transportatori ai comerțului dintre Herțegovina otomană și Dalmația venețiană. Există date că înainte de convertirea vlahilor la islam, ei își foloseau depozitele din Patarene în timpul comerțului. Despre vlahii bogomili care au trăit în ținuturile croate. În Croația și în special în Dalmația, vlahii erau cunoscuți sub numele de morlahi. Numele morlahilor provine de la Karavlax și înseamnă vlahii de nord, unde Kara înseamnă negru în turcă, dar înseamnă și nord în vechea geografie turcă. Venețienii și croații au folosit numele morlah, o traducere italiană, pentru Karavlax. Vlahii au fost populația autohtonă a Croației, au fost slavizați și mai târziu și-au pierdut limba maternă. Cu toate acestea, puțini istorici croați îi recunosc pe vlahi ca locuitori autohtoni. Alberto Fortis, scriitor, naturalist și cartograf venețian, născut la Padova în 1741, considerat unul dintre cei mai mari naratori ai lumii vlahilor morlaci, a descris ținutul Morlachia în cartea sa Viaggio in Dalmatia. Alberto Fortis a scris că morlahii din Dalmația s-au numit vlahi, menționând că erau de credință catolică, ortodoxă, dar și islamică. Fortis a inclus în lucrarea sa balada Hasanaginica, în traducere Cântecul de doliu al nobilei soții a lui Hasan Aga, pe care a tradus-o în italiană. Aceasta a fost ulterior tradusă în alte limbi europene, inspirând scriitori precum Goethe. La noi, Eminescu a tradus balada din limba germană, varianta lui Goethe, nu direct din bosniacă sau sârbă. Giovanni Lovrici a scris despre originea morlahilor, arătând legăturile lor de rudenie cu țara românească. Potrivit istoricului croat Moacanin, în timpul Evului Mediu, vlahii sau morlahii din ținuturile croate, inclusiv Dalmația,
reprezentau aproximativ 50% din toți locuitorii din zonă. Începând cu secolul XII, o parte din vlahii ortodoxi au devenit adepți ai bogomilismului, iar mai târziu s-au convertit la islam odată cu sosirea otomanilor. De asemenea, în secolele al XIV au existat vlahi romano-catolici în Croația și Bosnia. Unii morlahi catolici erau cunoscuți sub numele de Uskoks și erau fără îndoială la origine vlahi. În regiunea Lica, plină de vlahi catolici și ortodoxi, mulți vlahi musulmani și-au schimbat credința în Biserica Catolică după ce Lica a fost luată înapoi de la turci. Despre vlahii bogomili aflați în ținuturile românești. Unele grupuri de bogomili și-au găsit refugiu în partea de nord a Dunării, dar bogomilismul nu a devenit o mișcare religioasă pe meleagurile românești. Potrivit lui Anton Balotă, influența refugiaților bogomili s-a simțit doar în cultura populară, manifestată prin răspândirea literaturii apocrife populare bizantine și slave. Anton Balota a menționat că principalele grupuri de bogomil au fost în regiuni cum ar fi Banat, unde noi veniți, numiți local carașoveni, vorbeau o limbă apropiată de sârbă, dar cu multe cuvinte albaneze. Probabil că acest grup era format din vlahi bilingvi, a români din Serbia. Ei au respins originea sârbă și nu au sărbătorit sfinții tradiționali ai Serbiei. În zona Blaj și Sibiu, satul Cergăul Mic, unde nou veniții, numiți schei, erau moștenitorii bogomililor și proveneau din ținuturi bulgare, probabil între secolele 13 și 14. În zona Brașov au venit ca lucrători pentru Biserica Neagră și s-au așezat în capătul drumului mare, dincolo de Biserica Sfântul Nicolae. Ulterior, cartierul s-a numit Schei, deși în zona erau numeroase străzi cu sași, unguri sau români. Erau veniți din ținuturile bulgare ca urmare a invaziei otomane. Cu timpul au fost pe deplin asimilați. Încheiem cu următoarea concluzie. În timpul apariției credinței bogomile, mulți vlahi au devenit bogomili timp de câteva secole și au contribuit la propagarea credinței lor eretice împreună cu alți locuitori ai Balcanilor. O mare parte din vlahi și-au schimbat religia de la ortodoxie la bogomilism, apoi la islam. Conform mai multor documente istorice, dar și cercetărilor întreprinse de oameni de știință, principala contribuție a vlahilor la bogomilism a fost în principal în ținuturile sârbe, bosniace, muntenegrene, dalmate și croate, unde au rămas o mulțime de urme, necropolele bogomile cu pietre funerare decorate, numite stecci în sârbă, toate așezate în vârful munților și pe câmpii, de-a lungul căilor lor de transhumanță pe parcursul a mai multor secole.